Salutare! Astăzi avem de făcut un anunț foarte important pentru comunitatea Zentastic Arts România. Pentru că suntem o comunitate unică pe bune, prin fapte, nu doar prin vorbe, vă anunțăm că din luna mai a acestui an, 2022, începem concursurile lunare în cadrul grupului Zentastic Arts România. În ce constau aceste concursuri? Noi, echipa Zentastic Arts, cumpărăm produse și servicii de la membrii platformei Zentastic Arts cu abonament anual și mai departe le donăm cuiva din grup. Câștigătorul va fi ales aleatoriu și va trebui să îndeplinească un minim de cerințe. Alegem să cumpărăm premiile de la membrii noștri pentru că înțelegem cum funcționează energia banilor și pentru că le respectăm munca. Am fi putut să-i rugăm să ofere premiile gratuit? Sigur că da. Dar îi respectăm prea mult să facem lucrul ăsta, așa că alegem să cumpărăm premiile și să vi le oferim vouă, astfel susținându-i cum putem mai bine și contribuind la micile lor afaceri. Dacă și tu ești un creator boho-witchy și dorești să faci parte din platforma noastră, te rugăm să vezi secțiunea abonamente de pe site-ul zentasticars.ro. Dacă ești în schimb o persoană care își dorește să beneficieze de produsele și serviciile membrilor noștri, poți sprijini comunitatea Zentastic Arts România invitând în grup persoane care știi că ar rezona cu energia noastră și s-ar bucura să facă parte din comunitatea noastră. Vă mulțumim că sunteți aici și ne auzim curând cu detalii legate de primul concurs. La revedere!